Salutare tuturor și bine v-am găsit la o nouă serie de Minecraft alături de Alex, care a ieșit, dar intră iară, sper, da, pot să intre iară. O nouă serie de Skyblock, pentru că, nu știu, am zis să fac ceva nou și așa că un Skyblock ar fi ok, adică, nu știu, îmi place și mie. Da, acum trebuie să așteptăm pe Alex ca să intre. Totuși hai să-i dăm invite. Ok, a intrat. Bun, și să-i dea invite și lui tipul celălalt, că mai e un tip care a zis că vrea să apară în serie. Andy Raw Gamer sau ceva de genul. Cred că are și el canal, nu știu, trebuie să-l întreb dacă are. Bun. Nu lemnul ăsta. Andy. Ok? Cred că i-a dat. Nu știu. Să spargem dopul ăsta, că poate avem noroc să ne pice măr. Și faza e că noi trebuie să facem rost de blocuri și să ne ducem pe celelalte insule, care le vedeți în zare, să zicem așa. Bun, și... ok, a venit și Andy. Andy Gamer Pro. Bă, nu da hit. Nesimțitule! Bun. Să facem un crafting table, că nu avem. Cred că nu avem, da, nu avem. Bun, să facem un crafting table, să punem pe aici. Că momentan nu ne ocupăm de design, momentan ne ocupăm doar de chestiile basic. Uite, îi dau târnacopul, fătul ăsta, ok. Ok, fătul ăsta. Okay. Fă ăsta. Ok, ok. Shit, sorry, I'm sorry. Lol, poate s-a rugat tipul ăla. Bun. Eu o să încerc să mă duc pe o insulă cu blocuri. Bun. Sper să nu mă deranjez. Care morții lui a dat hit? Bun. Ok, bun. E puțin lăguț. Bă, nu mai sparge paturile. Care sparge paturile? Nu știu de ce e lagul ăsta. Pun blocuri ca nebunul. Anyway, lăsăm așa, bun. Pe ce insulă să mergem? Faza e că voi o să votați pe ce insulă să mergem. Gen, în episodul ăsta vom merge, să zicem, pe aia. Și în episodul viitor, voi ziceți dacă mergem pe aia de Nether sau pe aia de deșert. Eu zic să mergem prima dată pe aia. Pentru că văd că sunt animale și văd că mie mi s-a blocat Minecraft-ul. Ok, bun, urăsc ploaia, dar n-ai ce să-i faci. Pentru că nu pot să dau toggle downfall, că nu e pe PC. Nu merge. What the fuck? Nu merge generatorul. Lol. Cum să nu meargă, dude? Și nu. Fuck, se strică. Lol. Punem așa. Și pe aia. Nu. Dude, calm down. Se face, bun. Perfect, bun. Așa. Bun, să spargem bălăriile alea. Bun, să mergem pe aici. Și dacă faza o să fie foarte greu, pentru că lăsăm pe dificultatea pe normal și mai ales cu mobii o să fie foarte greu, dar o să ne descurcăm. Mă, omule, mă, tu nu știi să spargi. Dă pickaxe cu a, omule. Nu, tipul ăsta nu cred că știe să spargă. Tipul ăsta, adică Alex. Stai puțin, așa, să vedem noi dacă e... What the fuck, de ce am lagul ăsta? Omule, una spartă jos. Lol. Păi dacă faci așa, atunci ești de aici, pui aici un bloc și spargi aici. Lol. Dar mai să nu se facă obsidian asta, mă. Nu se face obsidian. Hai. Ce nu, mă? Lol, Alex ăsta. Bun. Și da, să veniți voi cu sugestiile în episoadele viitoare, gen pe ce
Nu, da, lol, what the fuck. Săracu. Cu ce să facem în episoadele viitoare, pentru că avem nevoie, gen, să ne ziceți, mergi pe insula aia sau mergi pe aia, pentru ca să știm și noi pe ce insulă să mergem, știți, pe cel mai... Până vom merge pe toate, vom face chestii, până vom face cam tot ce e posibil în Minecraft, adică să ajungem în Nether și să parcurgem toate insulele, în special să parcurgem toate insulele, pentru că ăsta ar fi challenge-ul. Ok, bun. Ok, perfect. Oh, sunt frunze astea aici. Copacul ăsta fix așa a pus, lol. Bun, și aici avem un porcușor și am văzut eu că sunt câteva minereuri acolo. Da, o să le luăm după minereurile alea. Acum ne ocupăm de asta, de să spargem copacul ăsta. Bun, și vreau ca episoadele să nu fie foarte lungi, ca să nu vă plictisesc. Știți, cât mai scurte și cât mai... Ok, bun, am dropat o găleată, nu știu de ce am dropat-o, lol. Bun, trebuie să spargem frunzele astea. Oh, fuck, vine seara. No, shit. Shit. Fugi, că vine seara. O să fie foarte nașpa. Cine a spart patul? Eu? Lol, n-am spart eu patul. Ceva ciudat se întâmplă aici. Care a făcut șanț cu apă? Care și-a de și moare. Lol, bă, dude, ce faci aici? Omule. Dacă îmi răspunde bine, tu, asta e, mi-au rect. Trebuie niște torțe. Dar mă uit să văd, stați puțin să mă uit unde storțele. Unde e storțe, unde e cărbune pe mapa asta. Pe insula asta, de fapt. Dacă mă împingi în morții tăi de copil. Ok, nu mă împing. Ok, deci fix aici sunt două blocuri de... oh, shit, în dificultate. De asta, de code. Bun. Deci aici, da, fix aici, bun. Sunt foarte mare grijă pentru că mi-e foarte frică că să nu mă arunce cineva de pe aici. Și vă rog să nu mă aruncați, să nu faceți rău cu mine. Și faza e că dacă e apreciată seria, o să băgăm abonații în ea. Adică abonați activi o să băgăm în serie, pentru că, da, adică ar trebui să facem și ar trebui să faci ceva pentru, dacă voi mi acordați suport acestei serii, o să vă dau și ceva, gen, vă băgați în serie cu mine, știți, și jucați aici alături de mine. Filmăm un episod. Da, nu sunt 3 paturi. Deci să mă loc să pun astea pe aici, că sunt să spawneze mobi pe drum. Nu mai am torți, fac. Bun. Wow. Hai să dacă timp filmez. 2 minute, da. Cam atât a fost și cu acest episod, primul episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați de un like. Eu am fost Alex. El a fost Sebi. Nu, el a fost Sebi. Și el a fost Andy. Lol. De unde știi, dai spoilere, nesimțitule?